Bine, voiam să mă uit un pic la asta lui Aluziva, am sărit așa prin el. Dar... Se pare că zice mișto. Care doar învrăjbește. În continuare, majoritatea bărbaților bagatelizează, am vopsit pereții, am făcut câteva chestii, mă rog, o să... Trecând peste acest aspect, după cum vedeți, e un setup nou. Dacă mă urmăriți pe Instagram, înseamnă că știți deja că noi ne-am mutat. Sunt în garajul casei, practic, tocmai de asta este acest gând. Eu sper că, având lavalieră, am făcut câteva chestii, mă rog. Am apucat să fac clipul de astăzi. Este unul foarte simplu. De foarte multe ori primesc mesaje sau se întâmplă în jurul nostru, în societatea din România, fel și fel de evenimente legate de abuz. Ori se petrec abuzuri în sine, ori ies la iveală abuzuri care s-au petrecut în tot felul de instituții, în școli, în familii, în viețile unor anumitor vedete, de exemplu cum a fost actrița Viorica Vodă, care a acuzat că a fost abuzată în momentul în care filma pentru filmul Filantropica și, bineînțeles, societatea din România și, în general, actorii care au fost colegii ei de platou nu au reacționat foarte bine la acuzațiile ei, ceea ce îți lasă încă o dată ca femeie un gust amar, realizând că în continuare majoritatea bărbaților bagatelizează experiențele femeilor care susțin că au fost abuzate. Asta zic și eu întotdeauna, știi? Ai tot contextul ăsta de... Bine, acum deja nu mai vorbesc de vloggerul națiunii, dar știi că ai tot contextul ăsta, știi, de cazuri care se întâmplă zi lumină și care nu sunt băgate în seamă și care la. Și în contextul ăsta tu vii să cauți outrage, știi, pe cine e mai tare în pizdă, femeile sau bărbații, ha? Ia ziceți, guys! Pentru că, în continuare, pentru mulți bărbați, dacă ți-e o palmă la cur în tramvai sau cineva zice pe stradă, ei pisi, ce te-aș fute, ăla nu e abuz. Da, este și ăla o formă de abuz. Știu, trăim în România, mai avem nevoie de niște ani ca societatea noastră să se educe un pic cu privire la ce înseamnă abuz, dar în cazul în care nu știți despre ce este vorba, sunteți pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și așa mai departe, vreau să vă spun că eu am fost, nu știu dacă primul, dar cu siguranță printre primii creatori de conținut din România care au abordat ideea de abuz sexual, abuz emoțional, violență domestică și așa mai departe pe YouTube. Am făcut vreo 3 clipuri, nici nu mai țin minte, prin 2019, în care am vorbit despre toate abuzurile sexuale pe care le-am trăit eu până la 30 de ani. A deschis o discuție care nu se petrecuse în online la un asemenea nivel. Și după ce am făcut acel video am fost copleșită de mesaje și comentarii, în mare parte de la fete și femei, care la rândul lor au suferit tot soiul de forme de abuz și am fost nevoită practic să fac și a doua parte în care am citit mesajele de la persoanele care mi-au scris. Există mai multe tipuri de abuz. Există abuzul sexual, abuzul fizic, adică violența, există abuz social, violența economică, cibernetică, spirituală și așa mai departe. Am făcut video despre asta chiar împreună cu oamenii de la Avon. O să vă las toate aceste linkuri în descriere. Ce m-a declanșat pe mine acum? De ce ăsta este momentul în care fac acest video și nu l-am făcut mai devreme sau cu altă ocazie, este că am ajuns într-un punct în care îmi iau trigger de fiecare dată când aud astfel de mentalități misogine, sexiste, care sunt degradante și umilitoare pentru femei. George Bucnic... Deja din toate astea ești dat în judecată de 4 ori, Aluziva, să nebunesc. Și a postat pe Twitter un text de genul: domne, bărbații duc munca grea și ei se chinuie și cine e mai șmecher, bărbatul sau femeia? Asta așa a spus în câteva cuvinte. Trebuie să mă uit acum să citesc textul integral. Bărbații fac muncile cele mai grele, mai periculoase, mai departe de casă. Câștigă salarii mai mari, dar aduc aproape tot în bugetul familiei. Au o sănătate a șvaițer, de obicei după 45, și mor majoritar prin infarct pentru că se cred de fier și nu se îngrijesc. Care este sexul mai tare? Deci, ca context, el a revenit după și a zis că el a înșirat toate chestiile astea și a întrebat care e sexul mai tare, că tocmai că femeile sunt sexul mai tare, că, nu știu, că mor mai târziu sau ceva, că se îngrijesc mai bine sau ceva la modul. Dar cumva înainte de asta, știi,
A zis că bărbații fac muncile cele mai grele, mai periculoase, mai departe de casă. Lucru care... O să zic așa aluziva cam același lucru, more or less. Dar știi, toată ideea asta... De ce ai vrea să zici chestia asta dacă nu ca să enervezi oameni? De ce ai vrea să zici chestiile astea decât orice altceva decât să nu enervezi oameni? Știi, adică singura chestie... Da, nici nu știu cum... Care e că e o chestie atât de... Sunt 100% sigur că e efectiv scrisă tocmai la memă. Vorba vine la memă, dacă e scrisă tocmai ca să enerveze oameni și că de-aia e și atât de all over the place. Știi ce înseamnă o muncă grea? Ce înseamnă o muncă e periculos că lucrezi pe platforma petrolieră. Ok, cum definești asta dacă ești sex mai slab sau mai tare? Dacă lucrezi pe platformă petrolieră sau whatever. Mai departe de casă, nu știu, doubt la câte femei sunt plecate în diaspora la muncă și rămân. Asta, câștigă salarii mai mari, dar aduc aproape tot în bugetul familiei. Oare de ce câștigă salarii mai mari? O întrebare foarte interesantă la care cred că ar merita să ne răspunde cineva. Oare de ce câștigă bărbații salarii mai mari? Hmm. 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 Oare din cauza că femeile nu sunt în stare să câștige salarii egale? Sau oare din cauza că gen până acum în România, până acum 20-30 de ani, femeile nu prea aveau voie să aibă independență financiară și să lucreze joburi carieristice în majoritate, desigur. Și că erau împinse la cratiță și la făcut de copii. Foarte interesant. De ce au băgat salarii mai mari? Culmea, în România, datorită sau din cauza regimului lui Ceaușescu, avem printre cele mai mici discrepanțe de salarii între femei și bărbați. For some reason. Dar dacă te uiți în țări mai din vest sau din SUA sau whatever, discrepanța este foarte mare. La același job, cu aceeași experiență, cu whatever. Așa, au sănătatea Schweizer de obicei după 45 și mor majoritar prin infarct pentru că se crede fier și nu se îngrijesc. Asta... Da, nu știu. Se pare că zice, da, suntem proști. Adică asta e. Suntem prea proști să mergem la doctor. Ok. Care e sexul mai tare? Și cumva el din toată chestia asta, el a zis că el voia să zică că femeile sunt sexul mai tare. Că noi suntem vai de capul nostru prin sănătate, dar în același timp suntem... Da, nu știu. Adică de asta zic, man, că n-are niciun sens. E efectiv, e la ca să te enervezi, ca să te găruiască. Acum, bineînțeles că eu am avut o reacție pe Instagram, pentru că n-aveam cum să nu am. Vreau să spun așa, munca grea și munca ușoară nu există. O muncă poate fi grea sau ușoară în funcție de criteriile pe care le alegi să faci această clasificare. Și am dat un exemplu pe story. Da, este greu, într-adevăr, să lucrezi în construcții, să lucrezi în mină, să lucrezi pe șantiere, să lucrezi, nu știu, la excavări și așa mai departe. Asta presupunând o muncă fizică. Da, este mai greu fizic să urci la etajul 40 ca să construiești un zgâriet. Arată-mi un studiu care să confirme diferența de salarii. Da, du-te tu și caută un studiu care să confirme diferența de salarii și dacă n-am eu dreptate, vii și îmi dai peste nas. Arată-mi, du-te dracu și caută, ai nebunit. Unde te-ai trezit? La universitate? Unde crezi că suntem? La ASE? Du-te dracu și caută și dacă n-am dreptate, vină și zic că sunt prost. Și pe urmă mă duc eu și caut și te înjur că tot am dreptate. E greu cu... Caut așa, Eurostat... difference, wages, gender. Caut așa. Să care un sac de ciment, sarcini pe care le fac bărbații la muncă, da, este greu, nu spune nimeni că nu. Dar în egală măsură e greu și să lucrezi ca educatoare și să fii înconjurată de 30 de copii și să-i duci pe toți la baie, să-i ștergi la cur și să te asiguri că nu înghit plastilină sau că nu cad de la balcon. Dar și pe mine mai enerva căcatul ăsta de, știi, dacă munca e fizică, automat e cea mai nenorocită muncă din lume și omul care o face e... Știi, adică...
Adică exact ce zice și lui Diva. Bă, sunt oameni care nu pot să lucreze cu numere. Eu sunt unul dintre ei. Eu aș prefera în orice zi decât să lucrez cu numere, să stau la birou, să fac Excel-uri și ala, aș prefera în orice zi să fac o muncă fizică. Sau, în loc să, nu știu, în loc să fac un job de ăsta super, nu știu cum, încerc să mă gândesc la ceva ce aș urât să fac. Sau, da, în loc să fac un job de ăsta super boring de birou, tip, nu știu, pentru mine boring, de contabilitate, de whatever, aș prefera să mă duc pe platforma petrolieră sau whatever. Mi s-ar părea mai palpitant, mai interesant, mai rewarding pentru mine. Da, QA testing la FIFA, da, decât să fac QA testing la FIFA, la EA Games, mai bine mă duc și dau la șantier. Știi, că mă enervează de tare căcatul ăsta de meseriile fizice sau meseriile care îți pun sănătatea. Bine, acum, sunt și alea, sunt meserii nenorocite, gen să lucrezi în mină. Aia chiar e o meserie nenorocită. Chiar, adică pe toate posibile, chiar e o meserie nenorocită, că îți fuți absolut tot. Dar știi căcatul ăsta cu aia e muncă grea și aia e muncă ușoară. Dacă nu știu, adică eu n-aș putea să am grijă de, știi, de o grădiniță de copii sau n-aș putea să, știi, că sunt joburi pe care n-aș vrea și n-aș putea să le fac și la care aș fi mega incompetent și cu pregătirea pe care aș avea-o. E greu în egală măsură să lucrezi funcționar la ANAF, unde te întâlnești cu toți stâmpiții, unde oamenii se poartă urât cu tine și după aia stăm și ne întrebăm de ce femei de alea, pentru că în general Băi, Atom Pills, mulțumesc! Să dea Dumnezeu sănătate, mulțumesc de te-am gifted. Încă o dată. Îți ofer un prosop de hârtie pe care îl păstrez pentru mai încolo. Da-te și acvețele la Atom Pills. Să rămână. Mulțumesc foarte mult. Apreciez. de funcționar public și am dat și un exemplu la ANAF sau la poștă sau alte instituții care presupun relația cu statul, la ghișeu se află femei, pentru că este un job care presupune foarte mult stres psihic. Sunt în general femei pentru... Discuția nu e care muncă e mai grea, întrebarea e oare pot femeile să lucreze pe șantier? Glumești? Sau? N-ai văzut femei care să lucreze pe șantier? Nu-s multe, dar nu le-ai văzut? Ar fi mai puțin eficiente în medie? Da. De-aia nici nu sunt foarte multe femei pe șantier. Ideea nu este de luptă. Ideea este de complementare. Tu ca bărbat ai forță fizică. Ca femeie poate ai o forță de asta, de reziliență emoțională. Ca să poți să ai grijă de 30 de plozi. Vin și spun aceeași întrebare. Câți bărbați educatori la grădiniță ai văzut? Câți bărbați educatori la grădiniță ai văzut? Ai văzut 1, 2, dar mai mulți nu. La fel ca femeile pe șantier. Ideea nu este despre competiție. Ideea este despre colaborare. Dacă vrei să găsești căcaturi să... sexul meu e mai bun, sexul meu e mai... No one cares. E o luptă stupidă de copii mici. Sincer. E o luptă mică de copii mici. Și nu ai nimic de câștigat dacă sexul tău face un job, dar sexul meu face alt job. Dar who cares? Straight up, who cares? Pentru că bărbații nu ar face față psihic. Am zis în general. Sunt în general femei pentru că bărbații nu ar face față psihic. Am zis în general, da? Asta nu înseamnă că trebuie să fim în competiție. Ăsta era mesajul meu de ieri. Bărbații fac în general... Bun, mă zice exact același lucru. Muncile grele alea fizice și femeile fac muncile grele alea psihice sau emoționale. Sunt în general industrii în care lucrează majoritar femei. În spitale, în grădinițe, în centre de îngrijire vârstnici. De ce? Pentru că este o presiune. În educație, adică în educația de generală și de liceu, unde la fel trebuie să te confrunți cu 100 de diavoli în fiecare zi. Psihică și emoțională mult mai mare. Da, este greu. Repet, să ridici un sac de ciment, să fii bărbat și să lucrezi în sudură sau în industrii grele. Dar nici să lucrezi funcționară la ANAF sau educatoare nu este ușor. Este
greu, dar din alt punct de vedere. De fapt, nu există absolut orice job pe care îl face bărbatul este mai greu decât absolut orice job pe care îl face femeia. E vorba de criterii, pur și simplu. O muncă poate să fie grea fizică, psihică, poate să fie emoțională, cu siguranță. Măi, sclamu, pare că ești un copil. Du-te și citește cum a fost făcut studiul ăla înainte să vii să-l contrazici că trebuie specificate industriile. Nu poți compara un salariu de inginer cu unul de psiholog. E foarte probabil ca în orașele mari un psiholog să facă mai mult decât un inginer, așa ca idee, că probabil ăla era jobul de fetiță. Asta odată. Și a doua oară, du-te dracu și uite-te cum a fost făcut studiul ăla înainte să-ți dai cu părerea. Copil mic ce ești. Nu este ușor să lucrezi la un centru la care vin... Mi-a bășit mie minte acum că poate oamenii de știință de la fucking Eurostat sunt proști. Sigur nu eu sunt prostul pentru că n-am citit destul de bine. Nu. Oamenii de sociologi, antropologi, oamenii care fac studiile astea zi lumină, studii pe care se bazează legislație, pe care să... Ei trebuie să fie proști. Ei cred că trebuie să fie proști. Că uite, eu m-am gândit la chestia asta acum, de ce nu s-au gândit? Eu cred că ei sunt proști. Copii abuzați, de exemplu. Nu este o muncă poate să fie grea fizică, psihică, poate să fie emoțională. Cu siguranță nu este ușor să lucrezi la un centru la care vin copii abuzați, de exemplu. Nu este ușor emoțional. Nu e ușor, cred că, nici să lucrezi la o morgă. Nici să împarți pliante nu este ușor. Pare un job care nu te solicită foarte mult intelectual, dar să stai fizic, indiferent de temperatură sau de starea vremii, afară și să fii tratat cu lipsă de respect când încerci să întinzi cuiva un pliant și ăla te privește scârbit. Ia măi, ce ai găsit? Așa. Bravo. Uite că l-ai găsit. Ia uite. Cum ziceam, la noi este foarte mic, deși este și la noi, dar e foarte mic. Pe când în Europa de Vest, ce ziceam, ia uite, în Franța 15,8, diferență de 15%, Finlanda 16%, Ungaria 17%, Germania 18%, Austria 18,9%. Așa, și fii atent, dacă crezi tu că ești cumva mai deștept, învață-mă să-l citesc. Te gândești să nu te uiți la o poză ca idee? Gender pay gap, Eurostat study, cred că ești pe 2021. Așa. Și dacă te duci de obicei la așa. Metodologie. Nu vreau să deschid un Excel. Ok, aici îți arată calculul. Bine, teoretic la finalul oricărui de ăsta și probabil e pe aici, dar știu prea chiar, ar trebui să găsești metodologia în care zice exact cum s-a ajuns la câți oameni au fost întrebați. Bun, dar de ce nu, pula mea, ar trebui să scrie? Câți oameni au fost întrebați de unde, în ce domenii lucrau și dacă lucrau pe aceleași. Da, îți garantez eu că sunt de-astea făcute pe exact același post, cu aceeași experiență, cu aceeași whatever. E undeva pe aici, Melania, să caut. Trebuie să fie. Ia mă rescrie aici în astea.
Da, pula mea. Aha, in the methodological study, gender pay gaps, așa, both drivers of the unadjusted gender pay gap are analyzed based on the latest edition. Da, asta este zi. Aici trebuie să te duci să citești. Dacă ești curios, caută pe aici. Aici e undeva o să zică metodologia. Ia. Publicațiile. Iată. Uite că am ajuns. Dacă cauți destul de mult, ajungi. Dacă de obicei la majoritatea studiilor informația asta e la finalul studiului. Așa, deci. The methodology and statistical software used by Eurostat to decompose the unadjusted gender pay gap as well as the results of this decomposition. Indeed, the unadjusted gender pay gap may result from 1. Possible differences in pay between men and women for equal work or work of equal value. Exact ce ziceam eu. But also from 2. Differences in the average characteristics of men and women in the labor market. And 3. Different financial returns between men and women for a given characteristic. To measure the later two effects, we have applied a statistical method known as the Blinder-Oaxaca decomposition. Dacă te interesează, poți să cauți ce e Blinder-Oaxaca, ce e aia, ce e aia. Dacă chiar te interesează și nu vrei doar să trolezi. Dar la majoritatea studiilor găsești metodologia chiar la final. E și mai detaliat la pagina 11. Uite. Data Source and Methodology. Trebuie doar să cauți. Uite. Și îți zice calculul. Da, ăsta. Downloadasem un Excel cu calculul ăsta matematic mai devreme. Uite, îți zice exact cum s-a făcut. Efectiv, îți zice toată formula științifică prin care să faci un studiu de genul. Ia, du-te și învață. Scuze dacă s-a mai zis, a ieșit și Gender Equality Index pe Europa pe 2022 de la AG, este și domeniul bani. Da, nu, a întrebat cineva să dădea interesant că crede el că studiul făcut de Eurostat e prost în legătură cu gender pay gap. Și m-a întrebat unde găsește metodologia și am arătat. Sau te refuză sau să întinzi cuiva un pliant și ăla te privește scârbit sau te refuză sau te ignoră. Niciun job nu este ușor, de fapt. Fiecare ocupație, fiecare profesie, fiecare muncă vine cu provocările ei, vine cu greutățile ei, cu forma ei de stres. Și de asta mi se pare stereotipic as fuck să susții că orice job face bărbatul automat este mai greu decât orice job face femeia. Antonio, iartă-mă, acum am văzut Donou. Salut, merită implicarea în politică la noi la 21 de ani? Merită din ce punct de vedere? Dacă faci bani? Nu știu, men. Dacă îți dorești să vezi cum e într-un partid politic, intră și vezi cum e. Nu pot să zic eu dacă merită sau nu. E o experiență, asta e clar, e o experiență. Dacă vrei să ai parte de acea experiență, du-te și ai. Că, poți să ieși în orice moment. Nu suntem în competiție. Bărbații au calitățile lor, femeile au calitățile lor. Și am dat exemplul ăsta pe Instagram și am spus așa, că cel mai bine se lucrează în echipă, nu în competiție. Competiția, într-adevăr, poate fi motivantă. E aici un om care, săracul de el, i-am arătat exact, i-am citit ca la proști că calculul este între work of equal value și el zice, păi da, dar cum poți să calculezi la joburi diferite? Nu mai spun.
cu aici citește metodologia. Dacă nu crezi Eurostat în sine, dar dacă n-ai încredere în niște oameni de știință care fac studiile alea, niște statisticieni, niște sociologi, antropologi, tu te citește metodologia înainte să te contrazici ca prost în chat. E ok să fii prost, dar du-te și citește ca să nu mai fii prost. Da, cum calculezi? Efectiv, ți-am citit ca la copii mici, că nu e diferență între joburi. Cumva că asta e creierul de maimuță conspiraționist. Bă, dar dacă ăștia schimbă numerele. O? Dacă au schimbat ei numerele ca să iasă cum vor ei. Dacă asta e o conspirație a femeilor din Europa ca să-și mărească ele salariile, când de fapt pay gap-ul nu există de fapt. O... La ce ajungi? Efectiv, la ce ajungi cu gândirea asta? Straight up, la ce ajungi? Da, anti-intellectualism at his finest, at its finest. La ce ajungi cu gândirea asta? Du-te și apucă-te și citește și vezi ce înseamnă formula aia matematică. Eu nu vreau să aflu ce înseamnă. Așa, asta e pe 2022. Bine. Asta că am pierdut. Dar în egală măsură poate să producă vrajbă, poate să aducă frustrare de o tabără sau de cealaltă, poate să producă iz de scandal. Nu înțeleg de ce, de când lumea și pământul, în această paradigmă să aflăm noi și să tragem o concluzie finală și definitivă de cine este mai șmecher, bărbatul sau femeia. Din punctul meu de vedere, dacă vreți să fiu feministă până la Dumnezeu, eu consider că femeia are un +1 din anumite puncte de vedere. Nu că este net superioară bărbatul. Aluziva e misandră? Bărbaților. Nu că moarte bărbaților, castrarea lor și arderea lor pe rug. Eu nu sunt anti-bărbați, eu nu consider că bărbații... Dacă credeți că nu există discriminare în câmpul muncii asupra femeilor, duceți-vă și vorbiți cu orice femeie care a încercat să se angajeze în STEM sau în joburi care nu sunt tradițional pentru femei. Puteți să vorbiți cu orice femeie. N-am întâlnit în viața mea o femeie de 25-30 de ani care să n-aibă experiențe de-astea de discriminatorii la joburi în STEM sau alte joburi de-astea specifice bărbaților. Mi s-a părut cel mai bun exemplu vreodată. Mi s-a părut, era o de-asta pe Facebook acum mulți ani, o doamnă electrician care a intrat pe grupul electricienilor de pe Facebook. Era o femeie de 30 de ani sau ceva, care era electrician și a intrat pe grupul electricienilor și a fost dat afară de pe grupul electricienilor. Erau gen screenshot-uri și toate alea. Mi-ar plăcea mult să mai găsesc. Adică dacă știți voi despre ce vorbesc. A fost dat afară de pe grupul electricienilor și i-a scris adminului sau ceva la mod. Și adminul i-a zis, ăsta este grupul electricienilor. Gen al bărbaților electricieni. Și zice, bă nene, sunt electricieni, nebunii, fac asta de 5 ani sau whatever. Nu, ăsta e grupul electricienilor, gen bărbaților. V-am mai arătat, acum mai mult timp v-am mai arătat pe stream. Adică e la nivelul ăla, mai ales în România. Și în multe joburi care sunt tradițional bărbătești, sunt puține femei și din cauza asta, pe lângă alte... Adică, sure, poate în unele joburi chiar nu e interes foarte mare, cultural, whatever. Dar este și pragul ăsta care nu lasă femeile să intre în joburile astea. Știi, pragul de ăla care te dă afară de pe grupul electricienilor că nu ești bărbat. Elena, mulțumesc. Am fost discriminată și mă bucur că se vorbește despre asta. Respect, mulțumesc. Am o prietenă bună care ei s-a zis că auditul intern nu e tocmai pentru femei și că mai pentru femei e contabilitatea. Auditul e pentru bărbați. Deci că și în industria hotelieră încă există probleme de genul acesta în toată lumea, deși nu se vede din exterior.
Despre hotelieră? De ce? Adică la management și astea, da, e clar că există. De ce ai vrea să faci audit indiferent de gen? Asta e o întrebare bună. Îmi pare rău de cum a sunat ce am spus înainte mai devreme. Stai, cine ești? Că cine stabilește equal value între două joburi. Mă referam că nu prea poți compara două joburi diferite și să spui că sunt de aceeași, așa. Nu, bro, ce vreau să zic e că spuneau același job sau joburi de aceeași valoare. Mă referam că joburile diferite nu prea pot fi comparate. Nu vreau să zic că e o conspirație, trebuia să gândesc mai bine înainte ce să scriu ce am scris. Da, de acord că puteai să gândești mai bine, dar dacă vrei să afli, din păcate, trebuie să ajungi la nivelul în care să înțelegi ce zic oamenii acolo, metodologie. Eu nu înțeleg. Eu personal nu înțeleg. Înțeleg la nivel mega ultra superficial. Dacă vrei să înțelegi, să te contrazici pe chestia asta, din păcate, trebuie să știi calculul ăla, trebuie să știi ce înseamnă, trebuie să știi și așa mai departe. Până atunci suntem doi proști care își dau cu părerea. Eu personal aleg să am încredere în unele instituții, cum e Eurostat sau whatever. Asta este alegerea mea personală cu cunoștințele de suprafață pe care le am despre domeniul statisticii. Adică dacă intri în chestia asta, mi se pare că e așa, gen, ce mai e adevărat și ce nu. Nu știu ce înseamnă work of equal value, dar intuiesc că niște oameni de știință nu au luat un soldat din Afganistan și l-au comparat cu whatever, cu un, nu știu, cu un profesor de religie. Intuiesc. Mama a vrut să schimbe jobul și la interviu a fost ea cu 25 de ani experiență în acel domeniu și un tip de 25 de ani care abia a terminat facultatea. A fost întrebată dacă are copii sau dacă vrea să mai facă, iar când a zis că are copii adulți și că nu mai are cum să facă copii din moment ce are 55 de ani. Later, după ce nu a mai fost sunată, a aflat de la prieteni comun că nu a fost luată pentru că femeile mint și asta mai vrea copii, dar ne minte. Da, ca să nu mai zicem de discriminarea asta cu făcutul de copii și discriminarea generală asupra vârstei în câmpul muncii, care se aplică la ambele sexe, nu doar la femei, dar la femei și mai tare, că de obicei trebuie să ai grijă de gospodărie la vârstele mai înaintate. De asta mi se pare absolut criminal faptul că nu există mai multe soluții pentru toți oamenii, știi, care rămân fără loc de muncă la 55 de ani. Și tu mai ai în pula mea, ai 10 ani până la pensie. Și trebuie să te angajezi paznic la Mega. Fire, în primul rând, nu se întreabă așa ceva la interviu, e ilegal. Va, doi copii. Trebuie asupriți și așa mai departe. Consider, în schimb, că femeia merită mai multă apreciere pentru simplu fapt că, dragii mei, nu știu dacă ați remarcat vreodată, într-un interviu cu bărbați celebri, bogați, milionari și așa mai departe, să fie vreunul întrebat, scuză-mă, domnule milionar, conducător CEO al nu știu cărei corporații cu milioane de angajați, cum reușești să echilibrezi viața de tată și viața de carieră? Pentru că nu îi întreabă nimeni chestia asta, pentru că, în general, bărbații nu consideră asta un challenge. Pentru că, în general, repet, bărbații nu fac niciun efort să echilibreze viața de tată cu viața de carieră, pentru că femeile fac asta. Femeile, în general, nu vreau să fiu vehementă, să încercăm să nu spunem că toți bărbații sau toate femeile, sau există și bărbați care sunt stay-at-home dads, care au renunțat la carierele lor și care s-au dedicat vieții de familie. Există și femei care întrețin gospodăriile. Și apropo de asta cu supremația bărbatului la locul de muncă și că bărbatul face și drege și câți dintre voi n-ați avut în jurul vostru, în vecinătatea apropiată, dacă nu chiar părinții voștri, stay-at-home dads? Eu am văzut o grămadă de stay-at-home dads pe măsură ce am crescut. Adică nu azi, de 20 de ani încoace. Toată lumea a văzut, numai că despre ăștia nu se vorbește. Că e rușine. Nu poți să zici că stai acasă și belești carasul. Stanchi, nu belești carasul. Faci munca pe care o făcea o femeie de obicei. De a crește copilul, de a avea grijă de casă, de a spăla, de a
Și mai departe. Da, de ăștia nu știi, adică nu poți să zică, eu, e rușine, da, liber profesioniști, exact. Există și femei care câștigă de 2, 3, 5 ori mai mult decât bărbaților. Există și femei care fac copii, dar nu sunt mame implicate. Ai zis Beleș Carasu și după ai întors-o ca la Buzău? Păi da, pentru că asta n-am întors-o ca la Buzău, am întors-o tocmai ca să nu se înțeleagă că asta cred. Asta ziceam, că asta cred majoritatea, știi, de ăștia gendănuți despre femeile care stau acasă și au grijă de copii. Stă toată ziua la TV. Stă toată ziua la telenovele. Mare căcat. Adică sunt studii și pe chestia asta, știi, de ce înseamnă în piața muncii, munca pe care o fac de multe ori femeile acasă. Cât bărbații, vezi, Doamne, plecați la muncă. Că și aia e muncă, again. Să speli pe jos, să aspiri, să calci, să ai grijă de copii, 1, 2, 3, 5, cât o avea, să gătești. Deci toate nuanțele și combinațiile de trăsături există atât la femei cât și la bărbați. Însă, în general, în continuare, a face curat în casă este ceva ce face femeia by default. A spăla copiii la cur și a crește copiii și a se ocupa de hrana lor și de nevoile lor primare este, în general, task-ul femeii. Societatea încă nu s-a schimbat din punctul ăsta de vedere. Și poate dacă vă uitați în jurul vostru o să remarcați că în momentul în care unii bărbați se apucă și fac curat în casă, consideră că își ajută femeile. Că unii bărbați care stau cu copiilor consideră că fac un favor soției lor. Ceea ce este foarte greșit. Noi suntem doi oameni, împreună locuim într-o casă, responsabilitățile vis-a-vis de casă și de copii ar trebui să fie ale amândurora. Din păcate nu e așa. Eu am fost stay-at-home dad, mama adică te cuplu de la care își zice mami și tati. Nevasta, gagică ta, câștiga de 10 ori mai mult decât mine. Am ales să stau eu să cresc copilul ca să avem cu ce să-l creștem. Nu regret o clipă asta și pot să vă spun că au fost momente în care aș fi plecat la descărcat, n-avem port 8 ore decât să stau de pază și să cresc un bebe 24 de ore. Da. Because it's hard work. Așa. În realitatea din teren nu este așa. În continuare, societatea, educația, cutumele, mentalitățile de căcat care s-au transmis dintr-o generație în alta pun pe femei această presiune. Și atunci, bineînțeles, când vezi interviuri cu femei care sunt actrițe de succes, care sunt antreprenoare, care sunt mega artiste, cântărețe, whatever, milionărese, ele sunt întrebate. Cum reușești să balancezi viața de familie, viața de mamă cu viața de carieră? Să știți că și pe mine mă întreabă în interviuri de foarte multe ori chestia asta, în general femei care mă admiră și îmi spun că băi, nu știu cum poți să le faci pe toate. Asta este un subiect pentru un alt video. Și asta din start ar trebui să ne pună un semn de întrebare. Femeile sunt mai cocoșate, de fapt, de foarte multe lucruri, dar în continuare, aparent, noi suntem mai prejos decât bărbații, pentru că, aparent, să ai grijă de familie, de casă și de copii pare mai ușor. Fals. Și aș ruga toate femeile și mamele, în general, care mă urmăresc, să lase un comentariu aici și să discutăm. Asta e așa. A Perfect Body or Not, am văzut ce-i dat. Da, cred că pe ăsta îl văzusem și eu. Nu, că e din 2022. What if care work were recognized as a driver of sustainable growth? Da, practic, e o ipoteză ce s-ar întâmpla dacă ar fi plătită munca de creștere a copilului și de a avut grijă de casă. Care work, adică care work provided in homes and institutions is a public good that is undervalued by society. Da, exact, e și chestia asta. Și că, chiar it's a public good, adică care workers are more likely to have low earnings and precarious working conditions. 9 din 10 care workers are women. Most unpaid care work within households is carried out by women. The unpaid care penalty for așa, zi banii. Tot acest care work este estimat la 242 de miliarde pe an. Pe an.
Doar în UE. Da, dar cum au ajuns ei la suma asta? Da, dar cum au calculat, a? Păi așa pot să zic și eu. Păi Kerouac nu se referă la dădaci. Bă! Știi ce? Știi ce? Fuck you, dude. Discutăm un pic despre durerea asta nespusă Asta pe care vă o dau eu avem. link. Da, dădacele. Du-te în pula mea cu aia. De multe ori, când îndrăznim să spunem că, domne, e greu să fii mamă, auzim mentalități de genul, a, lasă că mama a crescut 7 copii și nu să căca pe ea, cum faceți voi. Da, mama a crescut nu știu câți copii singură pe vremea războiului. Da, mama nu s-a plâns odată. Da, mama... Mariana Ho, citește please ultimul meu mesaj despre întrebările de la interviu. Dar ban să citesc mesajul din chat? Zi ceva în chat, că nu știu unde ești. Făcut aia, mă, băi, îmi pare rău pentru mama ta. Asta trebuie să fie. Da, am văzut. At least two dead after... Stai așa că era să nu fie poză. At least two dead after Russia missile land in NATO state Poland on Ukraine border. Da, da, absolut oribil. Nu o să se întâmple nimic. Nu începe al treilea război mondial. Let's go. Nimeni nu-și dorește asta, nici Polonia. Nu o să se întâmple nimic. Acum o lună am fost la un interviu unde prima întrebare a fost: căsătorită, copii într-o relație? Am răspuns: necăsătorită, nu am copii, sunt într-o relație. Următoarea întrebare a fost: care funcționează? Doamne, coi. M-am blocat, intervievatorul era bărbat, mi-a venit să scriu cu silă pe el, da. Pentru cine n-a fost la interviu sau n-a experimentat chestia asta, mulți angajatori încearcă să scoată de la femei informația dacă o să facă sau nu copii. Pentru că, pentru cine nu știe, dacă faci copii, ești angajatorul e obligat să te țină angajat pe perioada concediului de maternitate și să-ți plătească cât era 80% din salariu. Da, vrei copii în viitor apropiat, da. De fapt, reacția. Nu, păi dacă bunica a putut să crească 30 de copii singură, tu ce pula mea te plângi că ai unul singur în 2022? Păi dar pe vremea mea nici nu erau Pampers, că pe vremea mea puneam cârpe de bumbac și frunze de in la curul copilului. Dacă minți ce se întâmplă, nimica. Recomand foarte tare să mințiți. Că nu erau Pentru că oricum e ilegal să întrebe asta. Vezi, ar trebui să-ți fie mai ușor astăzi, pentru că există scutece. De-ar fi totul atât de simplu, de-ar fi totul atât de ușor. Nu e ca și cum, de la momentul la care nu existau scutece. Da, scuze, statul plătește 80%. Dacă angajatorul e obligat să păstreze postul liber și să... Este un inconvenient pentru angajator, pardon. Scutece până în prezent, n-au trecut în pana mea 100 de ani sau 50 de ani, mă rog, în funcție de cultura sau țara despre care vorbim, în care pericolele au crescut, cred că nu că s-au triplat ca număr și ca varietate, dar copiii din ziua de astăzi sunt supuși mai multor pericole, mai multor riscuri. Să fii părinte în ziua de astăzi este mai complicat. Există internetul care vine la rândul lui cu o grămadă de pericole, mai multe mașini pe străzi și așa mai departe. Din anumite puncte de vedere era mai greu să crești un copil acum 100 de ani. Dar nici astăzi nu este ușor. Nu e ca și cum doar pentru că azi avem telefoane sau mașini să ne transportăm de colo-colo sau mâncare la borcan pregătită deja pe care o cumperi din hipermarket, este automat mai ușor să crești un copil. No, it's fucking not. Este la fel de greu. De ce o ia pe arătură? Asta e experiența ei de femeie. De ce o ia pe arătură? Ai crescut tu copil și ai fost în armată sau alte exemple și știi că nu e așa?
doar că diferă criteriile. Acum 100 de ani, într-adevăr, nu exista pericolul să-ți lași copilul în bătătură și să-l lovească o mașină. Acum există. Atunci treceau 2 căruțe pe zi, vorba vine. Mă rog, este o acoradă, este o discuție, sunt și nevorbită și am tendința să bat mult câmpii. Ce încercam să spun, revenind la durerea mea de bază, este că în continuare societatea, sau în acest caz George Buhnici, simte nevoia să sublinieze încă o dată că bărbatul e mai șmecher decât femeia. Ceea ce este nasol din mai multe puncte de vedere. Nu doar că pentru noi femeile este... Îmi vine să râd efectiv despre cum bărbații sunt ei mai puternici fizic. Ok, hai să o luăm altfel. Natura a dat bărbatul și femeia. Și am mai avut această explicație în clipurile anterioare despre care v-am vorbit. Bărbatul, biologic vorbind, este în general mai înalt, mai lat în spate, mai puternic, mai rapid, mai multă forță fizică decât femeia. Pentru că bărbatul trebuie să protejeze, trebuie să vâneze, trebuie să întrețină familia. Conform vremurilor vechi de la peșteră, bărbatul pleca își de kilometri și se întorcea cu mistrețul pe umeri, femeia stătea acasă și femeia stătea pe lângă peșteră, unde avea nevoie de alte lucruri. Da, consensul științific e că nu e atât de alb și negru și că ideea asta de vânătoare era mai degrabă, era mult mai rară decât simpla idee de a ieși și a culege ce dădea pământul. Da, adică, nu știu, că cumva mi se pare că ideea asta e așa, știi, nu știu, că e chestia de aia care susține, știi, ideea de alfa, beta, omega, whatever asta, știi, că bărbatul ieșea și vâna mistrețul, adică din câte am înțeles se întâmplă destul de rar să ieși efectiv să vânezi mistreți. Și pe mine m-au întrebat dacă am copil, am avut tupeu și am întrebat ce relevanță are, dat fiind faptul că am aplicat pentru un post de consilier vânzări piese auto. Mi s-a răspuns că e important dacă am copil, că poate așa am credite pentru bunuri sau casă. Asta făcându-mă să fiu mai dependent de căcatul de salariu pe care îl voi primi. Oh, wow. Tare. Avea nevoie de răbdare, de atenție la detalii, pentru că femeia culegea mure din tufă. De aia bărbatul este mai bine, se orientează în general mai... Ăsta care nu vrea... Ăsta care nu vrea deloc, ăsta cu... A fost primul de mi-a zis să-i dau eu studiu. Revine și zice că nu înțeleg de unde interpretez că pay gap-ul înseamnă discriminare. Nu eu interpretez. Oamenii care fac studiile interpretează. Și legislatorii din țările care adresează chestii, nu eu interpretez. Deși în mod evident este discriminare pay gap, atât timp cât vorbim de aceeași muncă. Un altul, printre altele, ar fi abilitățile de negociere. E ceva nou că se pișă corporațiile pe noi? Deci nu e discriminatoriu dacă... Stai, ce? Ok, hai, știi ce? Ce legătură au abilitățile de negociere? Ce vrei zici? Că bărbații negociază mai bine de la Dumnezeu? Sau ce vrei să zici? Mai bine în spații ample și de-aia femeia este mai răbdătoare, mai migăloasă și mai atentă la detalii. Sunt niște trăsături pe care le-am primit de la strămoșii noștri de acum își dă mii de milioane de ani. Nu trebuie să fim în competiție. Cel mai bine lucrăm în echipă. Și o să revin și la aspectul ăsta. Astăzi, în continuare, femeile au aceste trăsături, dar și niște plusuri. Adică... Coaie, du-te bă nene și ceartă-te cu Eurostat să-mi bag pula. Du-te dă mail la Eurostat, coaie, ceartă cu Eurostat. N-am nici timp, nici chef să stau să-ți explic ție ceva ce la care nici eu nu mă pricep. Du-te coaie, dă mail la Eurostat și zile. I am clever, you are stupid. Look here, it says, how do you interpret this? Zile alora, how do you interpret this? I think is wrong. Dog is in home. Where is the bear? Is the bear in the closet? I don't know. Prove to me. Zi așa la Eurostat acolo, în loc să ceri cu mine. Omule, chiar studiul spune că nu e o discriminare. Bine cu aia. El nu știe engleză, man.
El nu știe engleză. Mă, el nu știe engleză. Deci, săracul, el nu știe engleză, măi. Mă, el nu știe engleză. Deci zice, omule, chiar studiul spune că nu e o discriminare și mi-a dat mai sus. However, the unadjusted GPG does not capture discrimination as such. Deci zice că studiul doesn't capture discrimination și el a înțeles din asta că nu e discriminare. El nu știe engleză, ea era problema lui. Deci ăsta zice că studiul în sine nu include motivele de discriminare din pay gap și el a înțeles din asta că studiul zice că nu e discriminare. El săracul doar nu știe engleză. Dacă înainte bărbatul era provider pentru femeie și aia era, în general, unica lui sarcină și responsabilitate, astăzi lucrurile s-au cam schimbat. Sunt multe femei care, prin puterea proprie, reușesc să fie provider pentru familiile lor. Scopul femeii în societate s-a cam schimbat. Femeia nu mai este egal cu mașina de spălat. Femeia nu mai este egală doar cu un electrocasnic. Când spui femeie, nu spui numai cratiță și copii și gospodărie. Astăzi, când spui femeie, poți să spui și antreprenor, poți să spui și artist, poți să spui și lider, poți să spui și conducător, poți să spui și inovator, poți să spui și inventator, poți să spui și profesor și doctor și așa mai departe. Foarte multe lucruri s-au schimbat. Rolul femeii în societate s-a schimbat. Nu mai este cum era pe vremuri. Dar în continuare, rolul bărbatului nu s-a schimbat. Adică femeia nu e ca și... Da. Efectiv că de-aia nici nu m-am oprit să-i mai răspund. Nu e discriminare, doar așa s-a nimerit ca femeile în medie să fie mai prost renumerate. A fost o coincidență globală, da. Dar nu e discriminare, stai liniștit. Poate sunt alți factori pe care Eurostat nu-i știe. Nu e discriminare, doar așa s-a nimerit. Poate e de la negociere, poate e de la... Dar nu e discriminare, stai liniștit. Și cum a renunțat la creșterea copiilor și la spălatul farfuriilor și a devenit CEO la corporație. Nu, femeia în continuare e și mamă, e și manager în propria ei casă și face și business sau e și angajată și muncește. Dar și asta mi se mai pare funny apropo și de discursul ăsta misogin general. Că muncesc femeile în România pe rupte, men. Muncesc efectiv, tu vezi femei la 50-60 de ani care muncesc pe rupte în joburi de-astea căcăcioase. Căcăcioase, gen că sunt nenorocite și plătite puțin, gen casier, gen whatever. În continuare, referitor la George Bucnici, că mă și enervez un pic în timp ce filmez clipul ăsta, în continuare, tot bărbatul care a rămas cu o singură sarcină este ăla mai puternic. Acum, repet, nu vreau să cădem în capcana de a zice, ba nu, femeile sunt mai șmechere. Dar ca femeie, mă doare un pic, sincer, să aud astfel de lucruri în 2022. Ne-am mutat în casă nouă. Adi a montat, a venit un prieten pe la noi și a montat... Ați prins ideea, vă las video aluzivei. Voiam așa să vă ca idee ce take-are. Aveți în cea link-ul dacă vreți să vedeți continuarea. Mă, nu vă mai contraziceți cu el. E clar că pula mea are chef de ceartă omul. De ceartă, are chef să se contrazică. S-a făcut de râs și acum vă zis că sunteți oi că ați râs de el. Lăsați-l în pace. Dacă nu vrea să zi. Dacă nu-i place să citească, lăsați-l acolo. Ce să-i faci? Aparent studiul de la Eurostat vrea să zică de fapt că femeile nu știu să negocieze. Știi ce? E posibil. Din experiența mea proprie și personală, e posibil ca femeile să negocieze mai prost ca bărbații. De ce? De ce? De ce?
poate să-mi răspundă vreun om care refuză studiile științifice de ce? Oare de ce? Din genetică? Din... nu știu. Oare de ce? Hmm. Also, conceptul de negociere când deja există posturile... Desigur, este genetic. Fire, mersi de întrebare. Fire, corectează-ți părerea, omule. Te ascultă oamenii fără să gândească. Studiul nu spune că e discriminare. Sunt o mulțime de factori care contribuie. Mi se că el nu știe engleză, măi. Măi, el chiar nu știe engleză, săracul. Bă, nu vreau să fac mișto de tine, dar nu e ironic, chiar nu știe engleză. Du-te și mai citești o dată. Bagă pe Google Translate. Ce legătură are ce ai zis, mă, cu aia? Studiul nu spune că e discriminare. Sunt o mulțime de factori care contribuie. Da, sunt o mulțime de factori care contribuie la pay gap care rezultă în discriminare. Ce e așa greu de înțeles? Și ăla zice că în studiu nu s-a luat în calcul conceptul de discriminare, care poate să apară. Bărbați misogini, ce au zis toate femeile astea în chat că sunt întrebate dacă fac sau nu copii și că astea nu au fost luate în calcul. N-a zis că nu e discriminare, a zis că n-a fost luat în calcul. Dar și dacă n-a fost luat în calcul, rezultatul tot discriminatoriu e. Pentru că literalmente sunt plătiți oameni cu X% mai puțin decât alți oameni. Lucru care este discriminatoriu. Înțelegi? Vreau să luăm în considerare faptul că omul ăsta a început prin a zice că nu există pay gap și acum nu mai e că nu există pay gap, dar e că nu e discriminare. Da, corect. Așa este. Am și uitat de unde am plecat. Deci este omul care a zis acum o oră să-i dau un studiu, să-i arăt un studiu care dovedește faptul că există pay gap. N-ai ascultat nimic din ce am zis. Literalmente am citit fiecare mesaj al tău și tot ce pot să deduc este că nu știi engleză. Că nu știi engleză și că vrei foarte tare să-ți dovedești că nu există pay gap sau că whatever. N-am zis că nu e pay gap, am cerut studiu. Da, dar oare de ce ai cerut studiu? Oare de ce ai cerut studiu? E curios, nu? Nu puteți cauți singur pe Google? Al dracu. Da, normal că i-am arătat studiu. Da, nu, Adi spun că e troll. Just, come on. Recrutăm pentru Belgia ceva pe achiziții, bărbat și femeie equally qualified. Bărbatul mi-a cerut 72.000 de euro anual, femeia 36.000 de euro. Holy fuck! Mi s-a părut outrageous. It was a black woman versus a white man. Evident că îți imaginezi ce greu i-a fost să ajungă la salariul ăsta in the first place ca femeie. Câte salarii unfair a primit înainte, da, fix. Pentru că am avut posibilitatea, am trecut în evaluare că își dorește salariu mai mare decât a specificat. Bravo. Sincer, bravo. Da. Tare distracție, Caterinca.
Vreau să... Ce vreau să fac? S-au adunat multe pe weekend. S-au adunat multe pe weekend. Um, hmm. E așa amuzant când Fire tace, tot timpul mă uit să văd dacă mi-a căzut netul, dar understandable și eu pățesc asta cu alți streameri. Ce poți să faci? Nu poți să vorbi și eu în continuu. Bă, mi-a trimis, unor mai răspund la chestia asta, mi-a trimis un copil, un licean, uh, faptul că, nu știu, cred că era șeful clasei sau ceva, nu știu, și a fost pus să organizeze un debate la ora de religie pentru inspecție. Venea inspecția la ora de religie și profa de religie a zis copilului să pregătească inspecția, să pregătească subiectul pentru să fie bine, să vorbească cu restul copiilor, să le zic că avem debate. Și debate-ul era dacă, cum îi zicem, care metodă e, cum era, măi, era asta, avort versus neavort. Dacă metoda științifică a avortului e mai bună sau metoda religioasă a neavortului este mai bună. Și ei să pregătească această dezbatere cu tabăra pro, tabăra contra, nimic a greșit până aici. Că la cluburile de debate asta se face, să știți. La cluburile de debate, uneori e bine să fii într-o tabără în care, nu e așa, nu ești tu de acord, dar încerci să găsești argumente pentru tabăra respectivă. Cel mai funny a fost că profa i-a zis concluzia la debate trebuie să fie că câștigă tabăra anti-avort, că așa e la religie. I-a zis, mă, unui copil cu inspecție, cu pula, să le zică lor, vedeți că voi trebuie să câștigați. Măi, și faked the elections. Și fake the elections, man. Religie, by the way. Și mi s-a părut funny că m-a întrebat ce să facă. I-am zis, Ben, nu știu ce să faci, că nu pot să zic eu ce să faci, dacă se pui pe aia în cap sau nu. Tot ce pot să zic e că debate-urile n-au concluzii date de dinainte. Asta e tot ce pot să zic. Băi, sclamul, încetează cu aia că... Adică eu știu că nu ești troll, zic că ești troll doar ca să nu te înșuri. Încetează cu aia, vezi că în același ăla a dat cineva mai sus că zice cuvânt cu cuvânt ce zicem și noi, te rog eu frumos. Nu vreau să mai fac mișto de tine că nu știi engleză, dar să-mi ba pula, tu citești ce scrie acolo, ce legătură are cu ce am vorbit noi? E ok, man, dacă nu vrei să crezi că e discriminare, nu crede, pula mea, rămâi în bula ta. Dar lasă-mă cu aia, îmi dai efectiv, vrei să... Deci, Iulia, vrei să rezolvăm subiectul de la Cambridge împreună? Vrei să luăm TOEFL-ul cu aezi? Tu ce înțelegi din asta? Scrie cu aia, jur, scrie la Eurostat. Nu glumesc, jur că nu glumesc. Jur că nu glumesc. Dă un mail la Eurostat. Salut! Puteți să-mi explicați dacă asta e X sau Y? Eu înțeleg Z. Can you explain, my friend? Nici jur că nu glumesc. Chiar nu glumesc. Pleacă de la faptul că eu sunt prost. Pleacă de la faptul că eu și dă-le lor mail. Dragi copii la liceu, da, puteți semna o cerere să nu participați la ora de religie. ID deci a fost super. Îmi făceam din teme în ora aia liberă. Da, și eu am prins, mă, și cred că am prins fix anul în care s-a dat aia la liceu. E ultimul lucru la care îți răspund. Că se vede că nu ești troll și nu vreau să-ți dau timeout. Că pe urmă o să urli că de ce te cenzurez.
Coaie, better policy actions can be better targeted to identify to cause of the gap. Ce legătură are? Nu a zis nimeni că unica cauză a gap-ului este discriminarea. Ba din contră, din citatul pe care chiar tu l-ai dat, îți și zice că nu se ia în calcul, că nu se iau în calcul cazurile de discriminare, pentru că sunt foarte instabile științific, more than likely, că nu poți să point your finger și să zici acesta este, știi, acesta este așa, doar din spusele unor oameni, vezi tu? Therefore, trebuie să lucrezi cu cât mai multe cifre, cât mai multe chestii verificabile. Înțelegi tu? Și tocmai de asta ei ți-au zis că nu se ia în calcul discriminarea. Dar asta nu înseamnă că la finalul zilei pay gap-ul nu este discriminare. Pentru că pay gap-ul este discriminare. Problema ta este că tu te contrazici pe orice altceva. Ăsta îți spune că nu există suficienți factori de calcul ca să identifici cauza. Da, măi, prostea, da, așa este, da. Da. Sunt mai multe cauze înșirate, dar n-ai cum să identifici o cauză specifică care să fie corectă. Tocmai de asta, că e imposibil științific să găsești o cauză exactă pentru ceva atât de social și cultural, cum ar fi discriminarea la locul de muncă sau misoginia sau statul la cratiță al femeilor, înțelegi tu? Nu poți să pui în cifre chestia asta exacte ca să zici ca om de știință this is it. Asta e frumusețea științei, că nu trebuie, e ok să nu se arunce în a determina o cauză X, pentru că nu poți să o afle. Înțelegi tu? Ok, bine. Îți dau timer 30 de minute și dacă mai vrei să te mai checks, du-te și check-te cu Eurostatul. Îți reamintesc că ai venit aici neștiind să cauți pe Google și eu ți-am dat studiul ăla. Îți reamintesc așa ca idee. Pare că ești foarte entitled să-mi dai toate block of texturile alea care nu zic nimica sau care îmi dau mie dreptate. Te relaxezi 30 de minute și în așa 30 de minute poți să dai mail la Eurostat, le zici că sunt proști sau ce vrei tu să le zici. Proful meu de religie a spus că acolo unde e Marea Moarte era un oraș de homosexuali. Șmecher. Da, asta și pun și un subiect de la Cambridge. What? Ce părere ai despre politica în școli? M-am ridicat și am plecat tot de absență când m-a pus proful de info să văd documentarul de la Daily Wire, a.k.a. Ben Shapiro Network, What is a Woman? Doamne Dumnezeule. Credeam că zici că ți l-a pus în clasă. Credeam că zici că ți l-a pus în clasă. Da, nu o susțin absolut deloc politica la modul ăla în școli. Când vine de la profesori către elev. Bravo, Iulie, respect. Pe mine m-au pus la școală să mă uit la cripto. Tare. Urmăriți-l pe Cristian Chifoi. Wow. Viene zice aici un om. Wow, documentarul l-am văzut. Merită vizionat. Dar să pui chestii de genul care sunt și puțin complicate de înțeles la elevi, mi se pare iurea.
Ok, Sebi Snipers, știi ce? M-ai făcut curios că ești un chatter la mine în chat care se uită la Ben Shapiro. Hai să vedem. What is a woman Daily Wire? Știi ce? M-ai făcut curios. Ui! Oh my god, e cu gașca de ratați. E o gașcă de 5 bărbați albi la show-ul What is a Woman sau ce căcat e asta. Nu e pe YouTube? Unde e? Pe Netflix? Unde e? La ei pe site. Oh my god, avem un om în chat care a dat bani la Daily Wire pe site? Respect. E un documentar de Matt Walsh, e tos, efectiv, e o poză cu o minoră în nude de la brâu în sus. What? Dar despre ce e? E gen de-aia de trans propaganda? De femeile trans nu sunt femei, bla bla bla, femeia la cratiță, bla bla bla. Îți fac eu rezumatul, trans women aren't women. Ah, ok, bun. Nici n-a fost nevoie să mă uit. E ok, 35% reducere la documentar cu codul woman. Matt Walsh, cu aia. Tare. E Matt Walsh întrebând experții ce înseamnă o femeie și tăind interviurile cu ei când are chef. What is a woman? What is it? A postat influencer de Bercen clip cu lemnarul? Nu, shut up, nu e adevărat. Shut up. Dă link. Nu te cred. Tu ce zici că e o femeie, Fire? Um, nu sunt la costum și am barbă de aia de conservator ratat. Nu pot să răspund la această întrebare. Oh, wow. Cu cineva debunk de 4 ore la filmul cu... What the fuck? Dar știu, man. Da. Nu m-am uitat la tot, dar am văzut secvențe. Nu mai știu unde am văzut. Am văzut secvențe, da, este absolut mizerabil. E absolut mizerabil, da. Am văzut niște secvențe. Tare. În acest episod din Sul... No, ok, nu, mulțumesc, nu pot. Vezi că nu e bun link-ul Eoana. Pe scurt, se ducea și întreba lumea ce e o femeie și toți cei trans nu aveau un răspuns și afla de la soția lui spre finalul documentarului că o femeie este o persoană de sex feminin ajunsă la maturitate, atât. Dar de ce ai ști răspuns la o întrebare atât de stupidă? De ce ai avea un răspuns la o întrebare atât de stupidă? Who serves? Adică nu e evident că o femeie e ce își dorește o femeie să fie? Sau, nu știu, adică ce răspuns ar trebui să ai la această întrebare stupidă? Is it like a gotcha thing? Gen, nu știi să răspunzi ce e o femeie? Gen, ce poți să răspunzi? Adică să gândea că lumea o să răspundă că o femeie are vagin. 100% sau ce? Ia te uită. Apropo, pentru ăla de-am dat timeout. 2014. Recomandarea Comisiei Europene, adică
referitoare la consolidarea principiului egalității de remunerare între bărbați și femei prin transparență. Tratatul privind Uniunea Europeană consacră dreptul la egalitate între femei și bărbați ca fiind între valorile și sarcinile esențiale ale Uniunii. Deci Uniunea Europeană însăși recunoaște faptul că acest pay gap trebuie eliminat. Oare de ce? Uniunea urmărește să elimine inegalitățile și să promoveze egalitatea între bărbați și femei, precum și să combată discriminarea pe motive de sex în toate activitățile sale. Ăsta acum. Dear European Commission, my friend, I do not understand why are you so hating men? Why? For what reason you hate men? What discrimination? I don't see any discrimination. I go to work. Very many colleagues, female. Very many they don't talk to me. This is discrimination. This is discrimination. I want to talk to them. They don't want to talk to me. Why do you not address my discrimination? Yes. Why I want to get my dick wet. I want to get my dick wet. No one talk to me. No, this is discrimination. Why you not address this, but you address that? This video was made possible by CuriosityStream. Știi cumva de documentarul ăla jegos din clipul ăsta? Nu, n-am văzut. Nu de aici. Dar, nu, cred că am văzut la Hasan sau nu mai știu unde am văzut. Ce vreau să zic? Dacă a zis cineva că se discută și despre trans people in sports, am un singur lucru de zis. Dacă ajunge să te intereseze încă să ai debate-uri online, să te intereseze de tare încă să ai debate-uri online despre niște oameni care sunt implicați în niște sporturi despre care oricum habar n-ai și nu te uita niciodată la vreun sport de la decât din greșeală când era Olimpiada pe Eurosport. Just shut the fuck up, dude. Ieși afară. Efectiv, ieși afară. Aruncă-te pe geam, ieși afară, du-te atinge iarba cu aia. Du-te atinge iarba, sincer. Mi se pare atât de penal, man, toate... dar cum a fost lăsată persoana aia trans să participe la curling? Ce pula mea știi tu despre curling, cu aia? Ești păros? Nu știi nimic, man. Pe cine păcălești? Zi doar că vrei să zici, pula mea, nu-s de acord cu persoanele trans sau whatever. Who cares? Cui pasă? Lasă comisiile decizionale ale sportului respectiv care să lasă-i pe aia să decidă. Ce pula tot fute pe... Adică mă, știu de ce îi fute, că vor doar să găsească un mod să zică gacea, iată, oamenii care nu sunt trans acum sunt discriminați. Dar mi se pare atât de fești să pui atâta, știi, atâta energie să te cerți pe tot felul de astea. Păi la atletism, ce pula mea știi despre atletism, coaie? Ce știi, mă, despre atletism? Nu știi nimic despre atletism. Pe cine păcălești? E vorba de o gală de MMA, atât, lol, sunt pro. Ești pro MMA sau pro... Da, mă, nu ziceam de... Adică am văzut... Adică am văzut că n-ai zis-o la modul negativ tu personal, dar mi-am adus aminte. Nu știu, man, nu mă interesează. Capar n-am, nu știu nimic despre sportul ăla. E ok să n-ai o părere despre orice. Știu că sună surprinzător venind de la mine. Dar e ok să n-ai o părere despre orice. I don't really care. I don't really care. Nu știu, până, doar în pulă. Who cares? Nu știu, adică atâta timp cât știi, adică e o problemă, Sanchi, problemă. E o situație cu care trebuie să se confrunte, pula mea, ăia, organizatorii sportului respectiv.
Și mi se pare așa, știi, să stau eu să-mi dau cu părerea dacă ăla trebuie să așa, cu aia sau cu aia sau cu... Că nu știu nimic despre sportul ăla, despre whatever. Nu știu nimic. Habar n-am ce de-astea de departajare există în sportul respectiv. Pula mea, nu știu. Ce părere ai despre păreri? Problema nu e că participă, problema e când câștigă. Au participat multe persoane trans, dar nu câștigă mereu. Atunci e ok. Ok, nu știu. Chiar nu știu. Am văzut și o dată discuțiile aia din state despre chestia asta. Dar am keep it real. Am really chiar. Adică atât timp cât, știi, bine, adevărul e că niciodată nu sunt tratate dintr-o perspectivă pacifistă și cu bune intenții, dar în speranța mea că genul ăsta de situații sunt tratate dintr-o perspectivă pacifistă și cu bune intenții, am really chiar. Dar e asta încerc să zic, că nici tu n-ai cum să decizi dacă ea unfair sau nu. Literalmente nu te pricepi la chestia aia. Nu vrei să vorbești cu, nu știu, că nu e de parcă există la noi în România, știi, sportive trans. Nu există, din câte știu eu. Trans, pardon, adică care să aibă și care să aibă tranziție. Poate nu știu că există, dar nu vrei gen să vorbești cu niște oameni care, nu știu. Știi, adică în ce lume zici tu că e fair sau unfair? De unde știi? Habar n-ai! Habar n-ai! Habar nu ai. Și nici eu habar nu am. Dar oricum, adică de asta zic că mi se pare foarte foarte așa, știi, fix căcat ăsta triggering, știi, pentru toată lumea. Hai să ne certăm pe un căcat ăsta despre care nu știe nimeni nimica. E unfair pentru că la bază competițiile sunt separate între bărbați și femei pentru că nu ar fi fair să fie mixed. De asta sunt separate. Nu crezi că există femei pe lumea asta care ar putea să măture pe jos cu un bărbat de face MMA? Sau nu crezi că sunt femei pe lumea asta care... Nu crezi că Serena Williams ar bate la corp pe un tenismen din din România? Așa că idee. De asta au fost mix. Da, aia e problema, că exact ce zice Sabina cu explicațiile astea, nu vreau să intru în ele, că nu știu exact cum funcționează și cum pula mea. Da, teoretic, da, femeile trans iau hormoni, le scade nivelul de testosteron, le scade masa musculară, evident că nu mai au aceeași forță fizică, etc. Nu vreau să intru în căcaturile astea medicale, pentru că nu mă interesează. Cred că e o problemă pe care ar trebui... Nu mă interesează la problematica asta de sport. Nu vreau să înțeleg, nu vreau să înțeleg cum să face diferența la polo pe apă între o persoană trans, o femeie, un bărbat, că nu-mi pasă. Straight up nu-mi pasă. Că nu vreau să mă cer pe chestia asta. Da, da, hai. Actually, dacă citești despre segregarea din sport, o să afli că a fost pornită acum un secol și ceva strict pentru a ține femeile afară din sporturi. Da, pe de asta era și ironia. Asta era și ironia apropo de segregarea pe bază de corp. Segregarea n-a fost făcută pe bază de corp. Ar fi putut foarte simplu să înceapă toate sporturile mixed. Ce a oprit umanitatea să creeze sporturile mixte? Nimica. A fost segregare pe bază de patriarhat, că femeia trebuia să crească copii acasă.
Și adică mi se pare că adică dacă intri în argumentul ăsta cu corpul, cu mușchii, cu prea, poți să intri la fel de ușor în, ok, luăm două echipe de fotbal, la echipa X de fotbal sunt, știi, sunt 15.000 de oameni, sunt, nu știu, 10 din 11, sunt, nu știu, whatever, mai rapizi sau mai bine făcuți în apărare sau whatever. Ia unfair pentru cealaltă echipă? Nu, ok, bine. Uh, place să mai dau bani la transfob de ăștia ratați. Da, separare la șah, da. Separare la șah e cea mai tare. Da, oare da, în F1 de ce nu există femei, oare? Mă rog, hai. Sorry, man, again, e funny să te, știi, că asta e, că de fiecare dată e atât de ăsta, de să ne certăm, hai să avem un debate, hai să avem un pula, pe lucruri pe care habar n-avem niciunul dintre noi, pentru că n-avem experiența de persoană trans care face tranziții. Pardon, nici experiența de persoană trans care face tranziție, nici experiența de jucător de nu știu ce la nivel profesionist care trebuie să compit împotriva unei persoane trans care vezi, Doamne, are un avantaj sau nu. Serena servește cu 211 km pe oră, Isner servește cu 253 și Isner nici măcar nu e în top 20. Te iubesc, but this is genetics. Ce vrei să dovedești cu cifrele alea? Am zis că dacă o pui pe Serena în fața unui bărbat random care joacă la un nivel random, dacă o pui pe Serena în fața unuia de top 20. Again, nu avem experiența de a juca o femeie împotriva unui bărbat în tenis ca să putem să ne dăm seama cum ar funcționa. Că nu există. Da. Cine dă mai tare în minge? Bine, nu mai... Ok, bine, hai. Luăm pauză și vreau să mă uit la Chifoi care s-a gândit să se uite la podcastul cu Micuțu și să mă contrazică cu informațiile de acum. Adică s-a uitat la un video vechi de acum 6 luni în care am schimbat eu două vorbe cu Micuțu despre cripto și a comentat o oră pe baza ce am vorbit eu cu Micuțu acum jumătate de an. Și mi-am făcut și niște research și recunosc, m-am uitat așa pe sărite un pic la jumătate de video, că n-am putut mai mult. Da, tăcere. Și mi-am făcut niște research și vreau să ne uităm. Pre-watcher. Mergeți, vorbiți cu o persoană trans și ieșiți din casă în general, așa ca idee, total de acord. Trebuie să ai fire în titlu ca să faci viză în ziua de azi, da. Pauză. A zis cineva să pun ceva în pauză și am uitat ce, cred că Sorinski. A zis cineva să pun ceva care mi s-a părut funny. Data. Bine v-am regăsit, băi. Cum zice... Panoramiștilor. Ce faceți, băi, panoramiștilor? Băi, transmedicaliștilor, da. Lexi, ești bătrân. Să moară 3 transfob la întâmplare.
I-am jucat. Nu, gata, nu mai pot cu sportul. Asta e problema principală a societății. Am citit și aia cu racheta și zice acolo adică da, înțeleg că vine cu anxietate, dar e mai mult ca sigur n-a fost deliberate, nu știu cum să zic, n-a fost intenționat, therefore. Dar da, absolut oribil.